Bine v-am găsit, prieteni, ai canalului nostru de YouTube Dresaj Canin Profesional. Sunt Cătălin Cornea și m-am suit în mașină cu gândul la următoarea mea întâlnire. Este o premieră, veți vedea de-a lungul clipului mai târziu despre ce este vorba. Însă, înainte de a pleca la drum, aș vrea să discutăm despre tehnica de dresaj pe care eu voi prezenta interlocutorului meu de astăzi. O tehnică absolut deosebită, o tehnică extrem de populară între iubitorii de câini de pretutindeni și o tehnică despre care aș vrea să știți și voi câte ceva înainte de a o pune în practică acolo în teren cu, veți vedea voi cine. Pentru că ne pregătim astăzi să ne vedem cu un puiuț de cățel și să facem clicker training, aș vrea să vă spun câte ceva despre acest sistem de lucru. Este un sistem de lucru folosit în dresajul de film și totodată este un sistem oarecum simplu. Părintele acestui sistem de lucru bazat pe clicker este o tănțică care are o vârstă venerabilă acum, se numește Karen Pryor. Și aceasta a fost la bază dresoare de delfin, de mamifere marine. Și lucrând pe acest sistem cu acele animăluțe, i-a venit ideea genială de a dezvolta sau de a generaliza această metodă și pe alte specii, una dintre ele fiind aceasta a câinilor noștri de acasă. Oamenii au îmbrățișat cu multă plăcere acest sistem de lucru, l-au exersat, l-au practicat și totodată au arătat rezultate extraordinare prin intermediul acestui sistem. Are limitele sale, este adevărat, însă este un sistem spectaculos care se potrivește în primul rând puilor, și apoi lucrului cu animăluțele care sunt într-un spațiu în care celelalte instincte nu pot fi activate de stimuli necontrolați din mediul înconjurător, cum ar fi în casă sau în curte sau undeva unde distragerile sunt minimale. După ce o să vedeți ce vom face cu puiuțul acesta de labrador, că despre asta este vorba astăzi, o să înțelegeți că sistemul este relativ simplu. Asociem un sunet care poate fi declanșat de clicker și apoi dăm mâncare puiuțului. Câinele imediat se prinde de ce înseamnă acel sunet, va primi mâncărica și se va bucura să ofere la un moment dat, când se prinde el, că există acolo un mic gest, un mic comportament pe care îl poate oferi ca să declanșeze sunetul clickerului, va câștiga mâncare. Este un exercițiu extrem de important pentru că prin intermediul acestui exercițiu câinii învață să coopereze de la vârste foarte fragede și învață să ofere comportamentele care la un moment dat sunt sugerate printr-o comandă verbală de către stăpân, pentru că știu, indiferent dacă văd sau nu văd mâncărica aceea, știu că de obicei când ascultă apare profitul. În cazul puiilor, mâncărica este de bază, dar când dezvolți cu câini cu instincte puternice de pradă, de exemplu, de vânătoare, poți folosi obiecte de aport pe care și le doresc cu cerul și pământul acești cățeluși și sunt gata să ofere orice comportament îl dorești, cu condiția să-l înveți în prealabil și apoi sunetul magic al clickerului sau un marker verbal, că poți transfera de la clicker la un marker verbal și apoi vine acea aruncare de minge, acea jucărie de care pot prinde cu dinții și tu tragi de o parte, ei trag de cealaltă. Se va dezvolta, bineînțeles, o relație strânsă, solidă, pe baza inițierii dresajului cu acest sistem de lucru. Însă astăzi veți vedea că puiul acesta e total pierdut. Inițial
are chef de multe alte lucruri, dar în final își va începe să-și concentreze atenția către un scop. Trebuie să facă ceva, ceva simplu la început, veți vedea despre ce este vorba mai încolo, și apoi să câștige recompensa mult dorită. Tot aproape veți vedea cum se întâmplă lucrurile cu adevărat. Da, vă salut, dragi prieteni! Astăzi este ziua magică a întâlnirii cu un pui, este ziua clicker training-ului, este ziua în care vom iniția pentru prima oară un sistem de lucru extraordinar care se potrivește mănușă puiilor de căței. Avem parte de o întâlnire cu un pui de 2 luni jumătate din rasa Labrador, care va auzi pentru prima oară în viața lui sunetul magic al clickerului. Stați aproape! Așa, să vedem. Bun, de-abia aștept. Este o întâlnire, îmi plac întotdeauna întâlnirile cu pui, pentru că este multă energie pusă acolo și cu siguranță vă veți bucura și voi să vedeți cam cum arată un labrador în miniatură. Un cățeluș la 2 luni jumătate nu poate fi decât magnific, dar mai frumos va fi chiar fascinant, aș spune eu, să îl vezi cum evoluează într-un sistem de lucru bazat pe condiționarea operantă prin intermediul acestui instrument magnific numit clicker, și să vezi cum acest sunet magic devine atât de important prin asocierea cu mâncare. De acolo începem, pe cât se poate el concentra, să dezvoltăm o mișcare simplă, veți vedea despre ce este vorba. El le va spune cât poate să ducă din punct de vedere al concentrării, bazându-ne pe instinctul de hrană. E vorba și de proprietari. Proprietarii cu siguranță se vor bucura de această evoluție a cățelului, mai ales că nu-și imaginează ce poate învăța un puiuț într-o singură ședință. Stați aproape și veți fi martori acestei schimbări. Da, el duce lipsă de activitate, nu este deloc stimulată scoarța. Așa că vom face un exercițiu. Deci vezi, prima schemă pe care o fac este să asociez acest sunet cu mâncare. Și îi dau. Da? Avem în vedere că e pentru prima oară în viața lui când aude acest sunet. Și pentru prima oară în viața acestui cățeluș când creăm această asociere între sunet și mâncare. Având în vedere că instinctul de hrană este extrem de puternic la această vârstă, practic e primar, da? Mâncarea este importantă și desigur și acest eveniment este marcant pentru el. Să apară un sunet în urma căruia vine mâncarea. Și în consecință, deja are așteptări. Se uită și vede, bă, nu vine sunetul ăla. Parcă vine un sunet și când aude sunetul, ia să vezi reacția, ia să vedem. Deci las o secundă sau două între sunet și mâncare. Ok? În așa fel încât să aibă timp să perceapă sunetul și să se creeze expectația că după sunetul acesta vine mâncare. Da? Cum îl cheamă? Oscar. Oscar. El e Oscar și are 2 luni jumătate. 2 luni jumătate. Să rețineți faptul că un câine poate începe educația de la această vârstă.
Deja începe să dea din urechi, văzut? Pentru că sunetul acesta aduce mâncare. Se mai uită un pic după mâncărică, dar regula deocamdată la această fază este să audă întâi sunetul. Da? Și sunetul va deveni important. La un moment dat, să vedeți că o să inițiem acum un comportament simplu prin care el să declanșeze sunetul. Acum el îl declanșează că se uită la mine sau stă într-o așteptare. Deci prima schemă ar fi să găsim un obiect, oricare ar fi acela, un pic distanțat mai înalt față de sol, pe care îl învățăm să se urce cu picioarele, moment în care este perfect. Momentul în care va primi recompensă. Da? Și aici îi dau. Acum, el oferă un comportament întâmplător. Da? Dar acest comportament va deveni superstițios în momentul în care vede că, fiind sus aici, pe această diferență de nivel, vine mâncarea. Da? Ca să-l scot de aici, din situația asta, pot da click și arunc mâncarea. El se duce la distanță, își ia mâncărica și apoi va procesa informația. Băi, click-ul nu mai vine decât dacă mă sui sus pe acel ceva. Și dacă nu se suie și zăbovește prea mult, adică nu se suie deocamdată întâmplător, cum stă acum, da? Încep să-i induc cumva prin mișcare, dar fără să-l momesc, să-i induc urcarea aici, da? Deci mă duc în zonă, dau click și dau mâncărică. Da? Dau click și dau din nou mâncare aici sus. Și acel loc devine important pentru cățeluș, pentru că urcându-se pe acel spațiu, declanșează acest sunet care devine sunet magic. Ok? Deci este absolut o premieră clicker training pentru acest cățeluș, dar este cea mai potrivită metodă pentru un puiuț ca el. Da? Și asta îl face să și proceseze informație, deci îl obosește. Iar s-a suit. Să spunem că acum oferă acest comportament întâmplător. Da? Dar eu îl fac să devină un comportament superstițios și să-l ofere, pentru că știe că culmea, când se suie cu picioarele acolo, se va declanșa acest sunet și va primi mâncărică, da? Merge la sigur recompensa pentru un cățel ca el. Deci, se duce, se uită, s-a pus în fund, îl lasă un pic să proceseze, vede că nu vine, se duce un pic mai mult pe suprafață și la un dat declanșez clickerul. Dacă stă lângă, și dau aici sus. Da? Deci îi induc puțin câte puțin acest comportament. Evit să îl momesc, da? Ci vreau doar să înțeleagă că dacă oferă el acest comportament, e un comportament simplu, se duce pe o suprafață de un nivel diferit față de solul obișnuit, mai are și o altă textură, deci își dă seama că e ceva acolo, da? Ia să vedem. Iar îi dau, iar primește, da? Eu am mâncare, nu-i voi da, însă el va vedea ce facem noi acum ca să se declanșeze sunetul. Parcă dacă mă sui acolo, în vârful dealului, se declanșează sunetul. Și atunci începe să-l, uite, vezi, îl caută. Îl caută acolo. Păi parcă acolo se declanșează sunetul, nu? Ia să insist acolo. Și puțin câte puțin învață să-mi ofere comportamente pentru a primi mâncarea. Deci nu stă să aștepte să-i arăt mâncarea
ca să facă, ci este gata să ofere el comportamentul pentru acest sunet și apoi pentru a declanșa sunetul și apoi pentru a primi mâncarea. E, de la faza asta, aici îi dau un jackpot că s-a suit cu toate picioarele, da? De la faza asta, puțin câte puțin, eu pot să numesc această mișcare într-o sugestie verbală, îi spun urcă sau atinge sau ceva de genul ăsta, da? Dacă ați observat, eu dau dublu click la când îi dau mâncarea. Dar ușor, ușor o să fie, până la dublu click, o să fie un singur click care îi spune că este pe drumul cel bun. Adică, băi, e bine, ești aproape, mai insistă pe direcția asta, da? Acum stă în poziția asta, e ok, nu e nicio problemă. Așteaptă, vede că nu se întâmplă nimic, asta o să-l irite un pic și atunci se ridică și caută să declanșeze cumva sunetul. O să înceapă să facă diferența între acest dublu click și un singur click. Se uită și a încercat să se suie cu toate. Și atunci îi dau acest dublu click și primește un jackpot. Își dă seama că cu cât oferă el, e proactiv și oferă el comportamentul, da? Cu atât va veni mai multă mâncare decât o singură bobiță, da? Dar ideea este să ai răbdare cu el, să-l lași să gândească. Bun. Continuă mișcarea. Îi dau aici un pic. Și dacă se suie cu totul și cu picioarele din spate, îi pun un jackpot, da? Și el începe să gândească puțin câte puțin cum să câștige recompensa. Îi spun că e bine, e sus, dar nu primește, se suie cu totul, s-a suit cu totul și dau. Da? Deși nu are loc, că e doar o bucățică de hârtie A4 de desubt, doar că este un... El încearcă să atingă cu toate picioarele pentru a declanșa click-ul. Am declanșat sunetul. Încă o dată. Se uită, vede despre ce vorba. Degeaba vine că nu primește și își dă seama că este contraproductiv să stea după mine și se întoarce la locul faptei să declanșeze sunetul, da? Îl încurajez un pic ca să nu îl lăsăm așa cu ochii în soare, dar va insista cu certitudinea că acolo se întâmplă lucrurile. Și acum îi dau dublu click și dau un pic de jackpot, da? În timp ce lucrați cu câinele, întrerupeți voi jocul și îl duceți la treaba lui, că după ce se agită mai mult, întotdeauna îi vine să facă. Îi dăm piticului un pic, îl trimitem așa, se duce și de acolo eu o să-l provoc, o să stau un pic la distanță. El degeaba vine la mine că nu are nimic de câștigat, se va întoarce în locul în care se declanșează sunetul. Dau un click, dar nu este suficient. Își dă seama că i-am dat piticului. Vezi cum s-a suit cu totul? I-am dat piticului și îl trimit. Tigrim, tigrim, tigrim. Acum schimb un pic poziția. La fel să-l văd dacă alege varianta aceea. Da? La mine nu vine. E prima fază în care câștigă, dar devin din ce în ce mai exigent. Ești pe lângă. Trebuie să te sui sus, în vârful de-al lui. Și ți dau aici. Da? Mai caută un pic. Degeaba ai venit, ai pierdut startul, nu se întâmplă nimic. Deci trebuie lăsat să aleagă, să facă o alegere care declanșează sunetul magic. Ești pe lângă. Și dacă este pe lângă, nu primește nimic. Însă se va concentra atâta timp cât își dorește mâncarea. El e băiat deștept. Așa.
Așa, frumos. Și poți spune când vrea să urce, îi spui urcă. Urcă. Bravo. Urcă. Vezi cum se chinuie să fie sus acolo, că știe că numai așa vine dublu clicul și mâncarea? Deci învață să ofere ceva pentru a câștiga mâncare. Este foarte important. Să învețe de mic lecția. E pe lângă. Vede că degeaba am dat dublu click. Și acum îi dau, băi, dăște, bă, n-am văzut așa ceva. Băi, eu n-am văzut așa bulină de cățel. Degeaba te bag în seamă. El o să zică, a, mă pup cu tine, ne distrăm. Frate, dar mâncarea, cum facem cu mâncarea? Și atunci se duce băiatul frumos acolo. Ai venit degeaba că nu primește băiatul nimic. Degeaba ne pupăm în bot. Degeaba. Deci îl pot și distrage așa, însă nu-i dau nimic. Și până la urmă tot acolo se concentrează. Da? Da? A fost un sunet pentru că a atins, dar nu vine mâncarea. Și dă seama că acolo se întâmplă lucrurile. Și se va întoarce acolo. Ai văzut cât a sunetul ai declanșat tu ca un băiat deștept ce ești. Ești un drăguț și jumătate. Ia uite, tric, fuga după ele. Și practic vă jucați cu el, se distrează și el, dar învață. Ok? Hai, urcă. Pot să-i numesc, urcă. Și nu-i spun ca și cum i-aș spune o comandă. Îi spun când e gata să se ducă acolo, da? Orice ar face, vede că nu se declanșează niciun sunet. Și se va duce acolo. Clic. E doar unul, își dă seama că e doar unul. Ai ce băiat, tare rău. Ai văzut, mă, copil? Și pot să reacționez cu emoție, da, după aceea. Dar își dă seama că e un joc, el declanșează. Bravo, mă, iubitule. El declanșează acest sunet numai în momentul în care e cu toate picioarele sus, da? Și mă face să mă distrez numai când este cu toate picioarele sus. E un click, da, l-a auzit, își dă seama, dar nu mai merge pe fenta. Bravo, mă, ești deștept. Ai văzut? Ai văzut? Se prinde că unul singur nu mai ajunge. E bine, e undeva acolo, dar nu se mai deconectează de concentrare și continuă runda. Încearcă orice, până la urmă, un click. Vezi că ești pe lângă. Ce te faci că ești pe lângă? Ce te faci că ești pe lângă? Ne putem distra. Stă ce stă și de seama, bă, degeaba, m-am prăvălit pe aici, pe undeva. Dar nu, acolo sus, în vârful dealului, se întâmplă lucrurile și trebuie cumva să fac, să declanșez sunetul ăsta. Deci mă pun pe picioarele mele mici și năzdrăvane, da, și mă duc sus acolo să încerc cumva să fac să se miște lucrurile, da? Va fi ultima repetiție pentru că se vede că nu se mai poate concentra, ok? Dar ca idee, aveți o mostră, da? O mostră pentru a exersa cu el. Uite, de exemplu, pot să mă duc pe lângă, degeaba vine la mine, nu va primi nimic, da? Și l-aștept. Sunt un pic impasibil, tocmai ca să nu îl stimulez prea mult prin mișcarea mea, da? Vine un click. E bine, ești bine, dar trebuie să te sui mai sus. Dacă îl simt că se pierde și că devine confuz, revin un pic pe succesiunea etapelor și l-ajut. Da? Mamă, ce drăguț!
Ia uite-te, mă, la el, mă, băi, câte se întâmplă aici. O să mai fac o dată pentru că am schimbat poziția. Schimbând poziția față de el, el trebuie să proceseze încă o dată și să-și centreze atenția tot acolo, deși... Da. Poate prind o coadă și se întâmplă ceva. Ești jos. Ne pare rău, ești jos. Înțelegi? Bine, de la faza asta se pot dezvolta și mai multe. Pot să pun o bucățică. Pot să pun o bucățică de mâncare jos, de câte ori vrea să vină să o ia, să o retrag. Și atunci, ups. A, te chinui să stai sus cocoțat în vârful dealului acolo, ca un șoricel. Nu? Mai am două bucățele. Ești jos. Avem doar un singur click. Trebuie să facă ceva să îl declanșeze pe al doilea, dar nu se va întâmpla nimic, nu va primi nimic. Va alege altceva. Bravo, băi, ești tare! Ia uite-te! Pic. Și el cât mănâncă astea, eu retrag decorul, da? În așa fel încât... Așa, să finalizăm, da? Asta, să repetați și voi acasă acolo, acum vorbesc cu youtuberii. Să repetați și voi acasă cu puii voștri. Aceasta e prima fază pe care o puteți iniția cu cățelușii de o vârstă foarte fragedă. Folosiți-vă de instrumentul ăsta. Este instrumentul magic prin care construiți foarte mult în ceea ce înseamnă comunicarea cu un astfel de pițigoi. Când finalizați, trebuie musai să luați decorul, să-l scoateți din peisaj ca să nu mai aibă la ce să se raporteze și să înțeleagă și el că totul s-a terminat. Acum e ora somnului. Nu joacă-i, ci somnului, da? Acum ne distrăm. Ne distrăm. Piticul de 2 luni jumate mai are de învățat. Dar s-a distrat de minune. Bravo! Sunt Cătălin Cornea. Ne vedem data viitoare. Tot cu pitici de ăștia. Agresiv. Ia uite-i. Doamne, luați-l de pe mine. Măi, șmecherilă. Gata. Gata. Da. Cum vi s-a părut, dragi prieteni? A fost o ședință minunată. M-am distrat de minune. Vom avea parte și de alte astfel de bucurii de-a lungul timpului, pentru că puiuții noștri, cei care au ajuns în casele noastre atât de repede, de la o vârstă atât de fragedă, au nevoie deja de educație. Oamenii au nevoie de îndrumare și eu sunt acolo să-i ajut. Stați aproape pe canalul nostru de YouTube, pe playlisturile noastre, predresaj sau lecțiile de dresaj, și veți avea parte de cele mai bune informații, de cele mai bune imagini și de asemenea inedite cu oameni și câini lucrând, făcând dresaj. Nu uitați să vă duceți sus acolo pe canalul nostru de YouTube și să dați un subscribe, să comentați, intrați în secțiunea aceasta de comentarii, pentru că acolo ne întâlnim și acolo primim întrebările voastre, dăm sfaturile de rigoare și fiecare dintre voi să aibă posibilitatea în urma acestor conversații din secțiunea comentarii să dezvolte cu căței proprii acasă ce facem noi aici pe canal. Dacă este nevoie, sigur că da, orice prieten de-al vostru ar avea nevoie, trimiteți cu un share, îl va ajuta enorm, pentru că ceea ce facem noi aici o facem pentru voi să primiți cele mai bune informații. Sunt Cătălin Cornea și nu uitați că orice câine poate fi dresat dacă la capătul clickerului este un om suficient de inteligent pentru a învăța un pui atât de mic să facă atât de multe lucruri. La revedere!